plecarea noastră, călătoria noastră. I want to thank Pastor Marian and his family for allowing us to disrupt them for 2 weeks. Îi mulțumim pastorului Marian și soției, familiei lor, pentru că ne-au dat voie să le întrerupem activitățile 2 săptămâni. And John and Adriana Lungu, who are here, De asemenea, partnering with you all, working. familia Lungu, John și Adriana, cu care ne-am conectat, pe care îi cunoaștem aici. Who've been great hosts for us, keeping us busy the last few days. Ei ne-au găzduit, au fost cu noi, ne-au făcut programul încărcat zilele acestea. I want to thank Pastor Doru and the whole team here at Philadelphia Church for inviting us back. Mulțumim echipei de conducere a Bisericii Philadelphia, care ne-au primit din nou. And I want to thank you for coming. Și vă mulțumesc vouă că ați venit la adunare. Give yourselves a great big hand. Aplaudați-vă pe voi înșivă acum. All right, raise your hand up. Vă rog să ridicați mâna. If you think that you're a leader. Dacă crezi că ești conducător, dacă crezi că ești lider, ridică mâna. Oh, good. Bine. Let me tell you something. Vreau să vă spun ceva. Every person in here Orice persoană care se află aici has the potential are potențialul to be a leader de a fi un conducător. right now. Chiar acum. Not tomorrow, Nu mâine. not next week, Nu săptămâna viitoare. not when you graduate from high school, Nu atunci când vei absolvi la liceu. not when you have your degree from the university, Nu atunci când vei primi licența universitară. not when you have your first job, Nu când te vei angaja la primul tău loc de muncă. but right now you have the opportunity to be a leader. Și chiar acum tu ai oportunitatea de a fi conducător. You're in a series. Biserica voastră parcurge o perioadă a unei serii de predici. Trăiește la maxim. Seria Trăiește la maxim. Good. Thank you. Thank you very much. Maybe you don't need an interpreter. No, no. I've learned nu mai ride acum. He is dangerous. He knows too much Romanian now. You know, if you're following Jesus, Dacă te-ai angajat să-L urmezi pe Isus, you are called to live life to the max. tu ești chemat să trăiești o viață maximă. And part of that means taking hold of the leadership that God has given Și you. parte a trăirii la maxim este să apuci rolul de lider pe care Dumnezeu ți l-a dat. But the truth is, many of us don't see ourselves as leaders. Dar în realitate foarte mulți dintre noi nu ne vedem pe noi înșine buni de conducere, Because we conducători. think of leadership Pentru că noi credem adesea că a conduce in terms of power înseamnă a avea putere and authority. și autoritate. We think that people who are leaders Noi credem că oamenii care sunt lideri are people who tell us what to do, sunt oamenii care ne spun ce avem de făcut and then we have to do it. și noi trebuie să ne supunem lor. We think of leaders as people who sit in big fancy offices. Noi credem că liderii se găsesc, sunt instalați în birouri luxoase, largi, spațioase. And they make decisions Oameni care iau decizii, that influence our lives. decizii care ne influențează viața. That is a terrible understanding of leadership. Dar aceasta este cea mai teribilă interpretare a actului de conducere. Leadership Conducerea is influence. înseamnă a influența. Leadership is the ability to influence someone in a certain direction. A conduce înseamnă a fi în stare să influențezi pe cineva într-o anumită direcție. There are lots of people who have power, Sunt mulți oameni care au putere, but very little influence in your life. dar foarte slabă influență în viața ta. And the problem is most of us don't think we have any influence. Și problema este că cei mai mulți dintre noi nici măcar nu credem că avem influență. Because we think to have influence you have to have money. Pentru că noi credem că a avea influență înseamnă să ai bani. Once I have money, I can have influence. People will look up to me. Pentru They'll că care what I dacă say. aș fi bogat, dacă aș avea mulți bani, oamenii mă vor urma, vor depinde de mine. We think
Only people who have a title and a position have influence. De asemenea, noi mai credem că a influența înseamnă a avea poziție, a avea putere. We think that only people who have outstanding achievement have influence. Mai credem că influența și puterea de a conduce constă în reușite remarcabile, să fii om cu mari reușite, It's mari only succese. people with a measure of fame and success that can actually bring about real change and can actually influence people. Prea ușor credem că faima și succesul înseamnă influență. Doar acei oameni care se bucură de un mare renume. But here's what I know. Iată ce știu eu. Fame, Faima, success, succesul, those are not the same as influence. acestea nu sunt tot una, nu sunt egal cu influența. Because a person has money Pentru că acea persoană care are bani or has their name in lights sau care are un nume strălucit, or can run fast and kick the football in the goal, care poate alerga mai repede decât alții și poate lovi cu piciorul mingea ca să dea gol. that does not mean that they have influence. Asta nu înseamnă că ei au influență. Now, they might influence what we do on a Friday night. Ce înseamnă influență? Ceea ce facem noi vineri seara? But they don't have real, deep influence into your heart and into my Dar heart. ei nu au o influență profundă în inima ta, în viața ta. See, here's what I know. Iată ce știu. Real leadership, Adevărata conducere, real influence, adevărata influență, creates a path for others to become their best. creează oportunitatea, creează calea, pregătește calea pentru ca alții să devină extraordinari. Real people who do real change and who have real influence Adevărații oameni care produc adevărate schimbări, care cu adevărat ne influențează. create a pathway Sunt oamenii care creează posibilitatea for people to become their best selves. ca alți oameni să devină versiunea cea mai bună a lor înșiși. For neighborhoods to become their best opportunities. Ei îi influențează pe vecinilor să devină cei mai buni vecini. For communities to become their best opportunities. Pentru localitatea în care ei locuiesc să devină cea mai bună localitate cu oportunități extraordinare. See, if you and I wait Dacă tu și cu mine așteptăm for Parliament, ca Parlamentul, if we wait for the political leaders dacă noi așteptăm ca liderii politici to influence our nation, să ne influențeze țara, to influence our communities, să ne influențeze localitățile, to influence our homes, să ne influențeze locuințele, to become their best, pentru ca să devenim ceea ce este posibil mai bine, we will be waiting a very long time. noi va trebui să așteptăm foarte multă vreme. Because the answer does not lie in the power of men. Pentru că răspunsul nu se află în puterea acestor oameni. The hope for our communities and for our families Speranța pentru localitățile și pentru familiile noastre is found in the individual heart of followers of Jesus se află în inima persoanelor individuale care l-au urmat pe Domnul Isus, who are willing to understand that real influence and real change comes prin care are loc adevărata schimbare, adevărata influență. when we live our lives Atunci când noi ne trăim viețile, to see others în așa fel încât alții become what God intended them to be. să devină ceea ce Dumnezeu dorește ca ei să devină. One of the most influential men in Christianity Și unul dintre cei mai influenți oameni din istoria creștinismului was the Apostle Paul. a fost apostolul Pavel. Now, if you don't know much about Paul, Dacă nu știi prea multe despre apostolul Pavel, the Apostle Paul was a man who was headed for fame and fortune. vreau să știi că apostolul Pavel a fost o persoană care se îndrepta spre faimă și spre o reușită extraordinară. Paul was on his way to become the high priest, I believe, of the nation of Israel. Apostolul Pavel era pe cale să devină, eu cred, să devină marele preot al Israelului. He had all the right training. El deja absolvise cea mai bună educație.
He had all the right friends. El avea prietenii care trebuia să He aibă. was rapidly rising in the ranks. El se dezvolta, el creștea foarte rapid în acest proces. But one day, Dar într-o zi he met Jesus. s-a întâlnit cu Isus. And Jesus said, that is not how you are going to change anything. Și Isus i-a spus, nu așa tu vei schimba lucrurile. In fact, he said, you're fighting against what I'm trying to do in De this fapt, Domnul world. Iisus i-a spus, omule, tu te lupți împotriva mea, împotriva planului meu pentru viața ta. And in that moment, Și în acel moment, Paul was Apostolul changed. Pavel a schimbat. And he gave up his rights El a renunțat la drepturile pe care le avea and dedicated himself to serving others. și s-a dedicat pe el însuși, pe sine, pentru a sluji altora. Paul set aside his rights, Apostolul Pavel a renunțat la dreptul său, what he deserved, a renunțat la ceea ce el merita. his personal fame and his personal fortune, Faima personală, reușitele personale, the power that he was going to take hold of. puterea pe care putea să o apuce. He set it all aside for the needs of others. El a renunțat la toate acestea, le-a lăsat pe toate la o parte și s-a dedicat nevoilor altora. In 1 Corinthians chapter 9, a letter that Paul wrote to a church that he În planted, întâia epistolă către Corinteni, în această scrisoare pe care el a scris-o unei biserici pe care a înființat-o, he explains to the people that he does not preach God's word and plant churches of his own will. El explică oamenilor că ceea ce face, predicarea Evangheliei și înființarea bisericilor, nu este scopul său, nu este dorința lui personală. He said, if I were doing this of my own accord, Apostolul spune, dacă aș face aceasta din proprie inițiativă, din interes personal, then I would deserve payment. aș merita, aș pretinde plată, răsplată. But I have no choice. Dar nu am o altă alegere. For God has given me this sacred trust. Pentru că Dumnezeu mi-a dat o responsabilitate sfântă. What then is my pay? Atunci, dar el întreabă, care este răsplata mea? It's the opportunity to preach the good news without charging anyone. Este să ofer fără plată Evanghelia pe care o vestesc. He says, that's why I never demand my right. Și el explică, din acest motiv eu niciodată nu pretind dreptul meu. He said, even though I am a free man with no master, Și el spune, chiar dacă sunt un om liber, nu am un stăpân. I have become a slave to all people Am devenit sclavul tuturor to bring many to Christ. pentru a atrage pe cât mai mulți la Hristos. See, Paul knew that if he was going to have influence, Vedeți, Apostolul Pavel știa că pentru a avea influență, he would have to become a servant to all. trebuie înainte de aceasta să devină servitorul And Paul tuturor. knew that the greatest influence he could ever have in a person's life Apostolul Pavel știa că cea mai mare influență pe care o poți avea în viața oamenilor was to lead them to Jesus. este să îi conduci pe acești oameni la Domnul Isus Hristos. Paul understood that the key to Christ-like leadership Pavel a înțeles că secretul conducerii în stil Isus was serving others. este să-i slujești pe alții. It wasn't found in a position. Nu este în poziția pe care o ai. He wasn't going to have leadership by amassing the most money he could. Nu poți să fii un mare conducător doar pentru că ești bogat și ai bani să dai în stânga-dreapta. It wasn't through a title. Nu printr-un titlu pe care l-ai dobândit, It was going to be through serving others. ci influențezi pe alții slujindu-le acestor This is what he oameni. said to the church in Philippi. Să vedem ce le-a spus bisericii din Filipi. He said, don't be selfish. Spune, nu fiți egoiști. By a show of hands, how many of you Vă rog să faceți semn cu mâna câți dintre voi have ever been selfish? ați fost egoiști. We'll wait for the liars. Așteptăm și mincinoșii să renunțe, să ridice mâna. I mean, this is either the holiest church on the planet Pentru că fie că sunteți cea mai sfântă biserică de pe planetă, or the room full of biggest liars ever. sau cei mai mulți mincinoși s-au adunat aici.
We're selfish people. Noi suntem oameni egoiști. We want the power, we want the position, we Noi want the vrem money. putere, noi căutăm poziții, noi le dorim toate acestea. But Paul says, don't be selfish. Dar apostolul spune, renunțați la ambiție și la egoism. Don't try to impress others. Nu încercați să impresionați pe alții. Be humble. Fiți smeriți. Thinking of others as better than yourself. Gândiți-vă la foloasele altora Don't- înainte de foloasele voastre. Don't look out only for your interests, Nu urmăriți doar interesele proprii, but take an interest in others too. ci mai degrabă urmăriți interesele altora. Now, it doesn't matter Nu contează. whether you live in Moldova, Dacă trăiești în Moldova whether you live in Romania, sau trăiești în România whether you live in the United States of America. sau dacă trăiești în Statele Unite ale Americii. The disposition of the human heart Pentru că dispoziția inimii umane is to look after itself, este cea de a căuta interesele proprii. is to see others as tools to gain what I need and what I want. Este perspectiva de a-i privi pe alții ca și unelte de a reuși să-ți împlinești dorințele proprii. But Jesus calls his followers Dar Isus îi cheamă pe urmașii săi to turn that upside down, să răstoarne această perspectivă to live under the law of influence. și să trăiască conform legii influenței. And the law of influence Iar legea influenței says that your influence, spune așa, influența ta the measure of your influence, sau unitatea de măsură a actului influenței tale is determined este determinată by how abundantly de abundența, de nivelul abundenței you place other people's interests first. cu care dai prioritate intereselor altor oameni în primul rând. The leadership that you will have Conducerea, influența pe care tu o vei exercita will always be directly related to va fi întotdeauna direct proporțională cu how you serve others. slujirea ta față de alții. And that is the way of Jesus. Aceasta este abordarea lui Isus. And that was the way of Paul. Așa a condus apostolul Pavel. See, Paul was a model for the people that he encountered of a life of influence. Apostolul Pavel a fost un model pentru oamenii care au experimentat influența. This is what he says to the Corinthian church. Iată ce le mai spune el credincioșilor din biserica din Corint. He says, I try to please everyone in everything I do. Eu vreau să fiu pe placul tuturor prin tot ceea ce fac. I don't do just what is best for me. Nu fac doar ceea ce este bine pentru mine. I do what is best for others, Eu fac totul ceea ce este cel mai bine pentru alții. so that many might be saved. În așa fel încât cât mai mulți să fie salvați, And he mântuiți. says to the Corinthians, Și el le mai spune celor din Corint. and you should imitate me Trebuie să mă imitați pe mine, as I imitate Christ. așa cum eu îl imit pe Hristos. Paul was not telling the Corinthians, look, I'm perfect, do everything that I do. Nu, apostolul Pavel nu a încercat să le spună celor din Corint, uite, eu sunt perfect și voi trebuie să mă copiați pe mine, să fiți perfecți ca mine. But he said, I have made this decision Și el a spus, eu am luat această decizie. that I will live my life to serve others, Eu voi trăi în așa fel încât să slujesc altora cu viața mea. because I am imitating Jesus. Pentru că eu îl urmez pe Isus, And îl in imit that- pe Isus. And in that you can imitate me. Și doar din acest motiv, în acest mod, trebuie să mă copiați pe mine. The most influential person to ever walk on this planet was Jesus of Nazareth. Știți că cea mai influentă persoană pe care a pășit pe acest pământ a fost Isus Hristos din Nazaret. More than any ruler, more than any religious leader, more than any Mai mult king, decât orice dictator, mai mult decât orice lider religios, Jesus has influenced this world. Isus a influențat această lume. A peasant, a poor person, O persoană simplă, săracă, born in a remote rural village, care s-a născut într-un sat îndepărtat, neglijat, sărac, to a carpenter, într-o familie de tâmplari. an uneducated man,
Iisus a fost un om needucat. In the backwoods of Israel. Din tufișurile Israelului. Has shaped the planet. El a modelat omenirea. Jesus had no title. Iisus nu a avut un titlu. He had no money. El nu a avut bani. He was homeless. Nu a avut locuință. But he gave everything for everyone else. Și a dat tuturor tot ce a avut. In his life he served. Cât a trăit, a slujit. In his death he served. Prin moartea sa a slujit. And in his resurrection he served. Înviind din morți a slujit oamenilor. Jesus humbled himself. Iisus s-a smerit pe sine. To the point of being a slave. Devenind sclav. And when Jesus returns, și atunci când Iisus he will come with a se title. întoarce în această lume, el va veni cu un titlu. King of Kings. Ca și rege al regilor. And Lord of Lords. Și domn al domnilor. And it is not because of a position. Nu din cauza că el are poziție. But it is because of the influence that he will have had in this world. Și din cauza influenței, grației influenței pe care a avut-o în lume. lume. That in his sacrifice. Ca prin jertfa sa. He has become. El a devenit. King of Kings. Regele regilor. And Lord of Lords. Și domnul domnilor. And every knee will bow. Și orice genunchi se va pleca. And every tongue will confess. Și orice limbă va mărturisi. Because he served. Pentru că el a fost slujitorul nostru. And that is the call of the follower of Jesus. Aceasta este chemarea noastră în calitate de urmași al lui Isus. To lead from a humble posture. Să conducem prin slujire personală. So let me ask you a question. Deci, vreau să vă întreb o întrebare. Where is your sphere of influence? În ce domeniu tu ești influent? Care este sfera ta de influență? What is your domain of leadership? Care este domeniul conducerii tale? I believe Jesus has called every person who follows him. Eu cred că Domnul Isus a chemat pe orice om care l-a urmat pe el to be a leader in at least 3 areas. Să conducă, să fie lider în cel puțin 3 domenii. You are called to lead in your neighborhood. Eu cred că tu ești chemat să fii lider între vecinii tăi. Your apartment building, your village, wherever it is that you live. Blocul de apartamente în care locuiești, localitatea în care locuiești. God has equipped you and set you there to lead. Dumnezeu te-a înzestrat și te-a așezat acolo ca să fii conducătorul lor. To lead by serving others. Să-i conduci slujindu-le, să influențezi prin slujire. God has given you a family. Dumnezeu ți-a dăruit o familie. And he's called you to lead and influence that family. Și tu ești omul lui Dumnezeu ca să influențezi, să conduci rudele tale. Husbands and wives. Soți și soții. We lead one another. Noi ne conducem unul pe altul. We serve one another. Noi ne slujim în mod So reciproc. that we might see one another. În așa fel încât să vedem cum ceilalți become our best selves. Devin cea mai bună versiune a lor înșiși. We serve our children. Noi ne slujim copiilor noștri. So that we might have influence. În așa fel încât să-i putem influența. You might have power and authority right now over your children. Poate că în prezent tu ai putere, ai autoritate asupra copiilor tăi. But as sure as I will get on a plane on Tuesday and leave this country. Dar în timp ce eu voi fi în avion marți și voi părăsi această țară. Your children will grow up. Copiii tăi vor crește, se vor dezvolta. And you will lose position and power and authority. Și când ei vor fi mari, nu o să mai ai putere și autoritate asupra lor. And what you will desperately want. Și ceea ce ei vor avea nevoie is influence. Este influența ta. And you will never gain influence in the life of your children. Și niciodată nu-ți va crește influența ta în viața copiilor tăi. Through acts of power. Prin acțiunea ale puterii tale. Through acts of authority. Prin acțiunea autorității tale. To get them to submit to your will and your way. Să-i supui în mod forțat să te asculte, să facă ce zici. But you will gain influence. Tu vei crește în influență însă
by serving your children. Prin slujire, slujindu-le copiilor So that tăi. they might become what God has called them to În be. așa fel încât ei să devină ceea ce Dumnezeu i-a chemat să ajungă. There must be that transition in the way we see our families. Trebuie să administrăm această tranziție, această trecere de la o situație la alta în familiile noastre. And finally, every follower of Jesus De fapt, fiecare urmaș al Domnului Isus is called to lead in their church family. este chemat să conducă în cadrul bisericii, a familiei spirituale. You are called to have influence among your brothers and sisters in Christ. Ești chemat să influențezi pe frații, pe surorile tale în Hristos. To give of yourself. Să te dăruiești pe tine însuți. To make your church stronger. În așa fel încât prin tine biserica ta să devină mai puternică. Influence and power and participation in the life of a church. Influența și puterea prin participarea în viața unei biserici. All of these things oftentimes get intertwined. Toate acestea ne formează, ne dezvoltă. We need authority in the life of a local church. Noi avem nevoie de autoritate în viața bisericii. But authority is not about control. Dar autoritatea nu vine din puterea de a controla, It's about serving. ci vine prin slujire. And you can influence and you can lead in your church. Tu poți influența și poți conduce în Right această now. biserică. Right now. Chiar acum. Whatever age you are. Nu contează ce vârstă ai. By simply making the decision to serve somewhere. Doar în mod simplu, luând decizia de a sluji într-un mod oarecare. Did y'all see this young man playing drums today? L-ați văzut pe băiatul care bate tobele, care cântă la tobe astăzi? Did you see him? L-ați văzut, da? Do you know how old he is? Știți ce vârstă are? 11 years old. El are doar 11 ani. Okay, audience participation. Uh, I want the audience to participate. Aș vrea ca și cei care sunteți prezenți la adunare să participați acum. If you are 12 years old or older, stand up. Dacă ai împlinit 12 ani sau mai mulți ani, te rog să te ridici. Cine are mai mult de 11 ani? 12 years old or older, stand up. 12 ani, vârsta de 12 ani sau mai mult. Ridicați-vă. Okay. You are living proof. Voi sunteți o dovadă vie. If you're standing, Dacă stai ridicat, that you do not have to have a position. nu trebuie să ai autoritate, ci o title? poziție sau titlu. You don't have to be old. Nu trebuie să fii matur în vârstă. You don't have to have a high school education. Nu trebuie să fii absolvit la You liceu. don't have to have a bunch of money Nu trebuie să ai mulți bani to be a leader. ca să poți conduce. Because that 11-year-old Pentru că acest băiat de 11 ani led every one of you. ne-a condus pe toți astăzi. He influenced all of you today. El ne-a influențat pe toți aici. How many of you clapped your hands? Câți dintre voi ați bătut din palme astăzi? You know why you clapped your hands? Știți de ce ați bătut din palme pe ritm? Because he told you when to clap your Pentru hands. că El ne-a spus la toți când să batem din palme. When he hit that snare drum, Când El a bătut în acele tobe, you clapped your hands. voi ați bătut din palme. When he stopped playing those drums, Când El a oprit acele you tobe, stopped noi clapping your toți hands. ne-am oprit din aplaude pe ritm. You can sit down. Puteți să ocupați locurile. Influence and leadership is not based on position and power and authority. Influența, actul conducerii nu se bazează pe putere, pe autoritate, pe titlu. The lesson we learned from this child today Lecția pe care am luat-o de la acest copil astăzi is that leadership and influence este că conducerea, influența comes from serving. vine prin slujire, prin serviciu. From taking your gifts, Doar când iei darurile tale, whatever they might be, oricare ar fi ele, and using them to serve others. și le folosești pentru a sluji altora. You might not ever get the credit. Poate că nu primești tot creditul, You might not ever get a title, poate că nu te bucuri de un titlu, but you will become like Jesus. dar vei fi influent ca Isus.
You will become like Jesus. Vei deveni ca El. You and I, as followers of Jesus, Și tu și eu, în calitate de urmași ai Domnului Isus, we have a need. avem nevoie. We are wired to become like Jesus. Noi am fost creați să devenim ceea ce este Isus. And the way we become like Jesus Și calea noastră de a deveni ca Isus is sacrificing ourselves este cea a sacrificiului de sine, so that others în așa fel ca alții might experience Jesus. să-L poată experimenta pe Isus. And if we'll live our lives this way, Și dacă noi ne vom trăi viețile proprii în așa mod, with the commitment to make others' lives better, cu dedicarea de a ajuta pe alții să se dezvolte, you know what happens? știți ce se întâmplă? You become this little hot spot of hope. Noi devenim, voi veți deveni focare ale speranței, zone de concentrare ale speranței. Right where God has put you. Chiar acolo unde te afli. You know what I believe our world and your country and my country needs? Știți ce are nevoie țara voastră? We certainly need more churches like Philadelphia. Noi cu adevărat avem nevoie de mai multe biserici ca acestea. We certainly need more buildings for people to gather and worship and grow together. Desigur, avem nevoie de mai multe clădiri unde oamenii să se adune, să se închine Domnului împreună. But do you want to know what's really going to change your world and my world? Dar știți ce va schimba lumea aceasta, lumea ta, mediul tău? Is when individual followers of Jesus take hold of the call that God has put on their life. Este când oamenii, când persoanele individuale care l-au urmat pe Isus iau în serios chemarea lor individuală de a fi acolo unde ei ajung reprezentanța lui And they Isus. go into their apartment buildings. Și atunci când ei intră în blocul lor de apartamente And they go into their villages. și când se deplasează în localitatea lor And they go into their schools. și când merg la școala unde își fac And they go into studiile, their workplaces. când așa oamenii merg la locul lor de muncă, And they influence those around them. ei îi influențează pe cei oameni din jurul lor, din cercul lor, By serving those around them. prin slujirea pe care El le oferă acelor oameni. And you will attract people to Jesus. Voi veți atrage oameni la Isus. Imagine all of us living out in our individual spaces. Să ne imaginăm noi locuind în diferite spații individuale, As hotspots where people can connect to Jesus. ca și focare ale conexției oamenilor cu Domnul Isus, ca și zone de conexie a oamenilor cu Domnul Isus. That's how a neighborhood is changed. Așa se schimbă vecinătățile, That's how our community is changed. așa se schimbă localitățile, That's how a nation is changed. așa se schimbă națiunile. We Americans travel around, right? We do this thing. We come over here with you all. Noi, grupul din America, am venit aici la voi And we look for the coffee shop. și, bineînțeles, căutăm cafenele. Vrem How many să... of you like coffee? Câți dintre voi beți cafea, vă place cafeaua? And so we all go in and we sit down in the coffee shop. Toți intrăm și ne așezăm în cafenea. And you know what happens? Știți ce se întâmplă când As intră soon as we sit americanii în cafenea? People pull out their phones. Oamenii deodată își scot telefonul celular Is there Wi-Fi? și caută să vadă dacă este conexie la internet, Wi-Fi. Can I get connected? Pot să mă conectez? We're looking for that hotspot. Căutăm acea zonă de conexie la internet, That Wi-Fi, can connect us to our families back home. ca să ne putem conecta cu familiile noastre din țară. This is what I know. Iată ce știu eu. Your neighborhoods, Cartierul tău, vecinătatea în care locuiești, your workspaces locul tău de muncă, spațiul în care îți are prestezi munca, filled with broken hearts that are hopeless. este plin de inimi frânte, oameni care au nevoie And they are desperately trying to connect to hope. și ei în mod disperat încearcă să se conecteze la o speranță. And we have followers of Jesus all over this nation. Și noi avem urmași ai Domnului Isus Hristos pretutindeni în această țară.
who have the potential and the power to emit those waves into the air of hope. care au puterea, au potențialul de a emite acele unde pentru a crea câmpul de conectare cu Dumnezeu. And there's enough of us Și sunt destui dintre ai noștri to cover the entire nation. pentru a oferi, pentru a crea oportunitatea conectării cu Dumnezeu țării întregi. More than any mobile carrier in this nation. Mai mult decât orice companie de telefonie mobilă. More than Orange. Mai mult decât Orange. More than Vodafone. Mai mult decât Vodafone, Moldcell. Moldova Cell. Moldcell. We can cover the map Noi putem acoperi întreaga harta țării. if we'll turn on our ability to serve others. Dacă vom declanșa abilitatea noastră de a sluji altora. So that many Pentru ca will be cât mai saved. mulți să fie salvați. Mulțumesc. Mulțumesc. Thank you. Thank you. Mulțumesc. În urma acestui mesaj, desigur, trebuie să luăm niște decizii.